Cursa electorală în Republica Moldova pentru Parlamentul Republicii Moldova, alegerile care vor avea loc la 28 septembrie în acest an, a demarat. Dragi privitori, va fi un buletin foarte lung. Se pare că s-au înscris o multitudine de partide, candidați independenți și aș vrea să vă dau câteva sfaturi. În primul rând, nu votați niciun candidat independent, pentru că niciunul din ei nu va trece. Este o cursă absolut care va duce în nicăieri pentru fiecare din acești candidați, oricât de pozitive ar fi intențiile lor. 2% sunt imposibile de acumulat pentru a trece pragul fixat de codul electoral, adică de legislația electorală a Republicii Moldova. Din partidele care s-au înscris în cursă, eu personal vă îndemn să votați partidele unioniste. Câte sunt ele? Au fost acceptate 3 partide unioniste care, sincer, doresc unirea Republicii Moldova cu România. Știu că alegătorii au dorit unirea acestor forțe unioniste într-o singură platformă electorală. Nu a fost posibil pentru că, vreau să vă spun, electoratul de dreapta este cel mai instruit, este cel mai pretențios și deseori, oricât de straniu ar părea, printre unioniști există, alegătorii unioniști, există preferințe și nu putem lupta împotriva acestor preferințe. De aceea nu trebuie să vă indignați că aceste 3 forțe unioniste nu au avut suficient sacrificiu pentru a se uni într-un singur, de exemplu, partid unionist sau într-o singură listă unionistă. De aia, eu voi enumera aceste 3 partide unioniste care sunt înscrise în cursă și dumneavoastră alegeți pentru cine să votați. Pentru că sunt oameni, cum se cade, pe listele fiecăruia din aceste 3 partide. Mi-ar fi plăcut și mie ca ele să constituie o singură forță unionistă, dar dacă nu a fost să fie, atunci, oricum, noi unioniștii trebuie să votăm un partid unionist. Și să nu ne lăsăm purtați pe valul votului util. Votul util, înțeleg că au început tot felul de îndemnuri, că trebuie neapărat să votăm cu tare partid, că dacă nu vine sfârșitul lumii. Nu este chiar așa. Fidelitatea față de idee este eminamente importantă. Noi suntem unioniști și noi trebuie să votăm partide unioniste. Deci, în această cursă au fost înscrise 3 partide, așa cum vă spuneam. Partidul Național Moldovenesc al lui Dragoș Galbur este un partid cu un lider tânăr, foarte prezent pe rețelele de socializare și